Deci nu e nicio vrăjeală, știi ceva? Haide, lasă legea, dai un pumn în gură sau ce vrei să faci? Ți-am mai zis de 10 ori, a murit, vrei să înțelegi bine, nu? Care-i problema? Care partea propoziției nu o înțelegi? Că deja mă scoate din sărite, îl ascund eu pe fostul și fostul pe mine, bă, să mor eu. Acum 4 zile a fost la tine în casă, mă, și ți-a luat 2 câini? Sunt Cine? la el în curte? Puțin contradictoriu acum, da? Păi nu, că vrea să-mi dea una în gură, că eu mă ascund cu telenovele de 15 bani. Așa, și dacă a luat 2 câini, care-i problema? Că nu înțeleg, ce legătură are una cu alta? Și dacă spun că am vândut-o cu 100 de euro. Doamne, un pic mai încet, vă rog. Da, păi nu, că deja mă ia la mișto și mă enervează. Adică zic o chestie, nu e așa, e altfel, bine. Și ce vrei, să dau 200 de euro, dacă am vândut cu 200 de euro, pe bune ți-am mai zis, am Doberman. Poftim, interesează-te cu cât dau un voi de Doberman. Pe bune, stăteam în cățeaua ta de 200 de euro. Ce anume? Și ți-am zis ce s-a întâmplat, cum îl vrei. Așa mor, cum e. Da, Îl vrem. Păi, dacă el a luat și l-a îngropat, eu ce să fac? Păi vorbește cu el să-l luăm înapoi mort, așa, îl dezgropăm noi. Nu e o problemă asta. Vorbește cu el și... Eu să vorbesc cineva cu grijă. Ce anume? Eu să vorbesc cu el? Cui i-am încredințat, cui i-a încredințat câinele? Și dacă am fost plecată și a fost altcineva, ce Știu, vrei da, să fac? Adică oriunde duci, stă non-stop 24 de ore din 24. Păi tu locuiai acolo, acum asta mi-ai spus. Ai spus că tu stai acasă acolo și că Păi 24 din 2, un om stă într-o casă 24 din 24, el nu mai pleacă, nu mai are nicio treabă. Nu are nicio treabă, ți-a spus la telefon mai devreme. Așa, că ce? Da, păi normal, ce poți să zică? Ți-am zis, am fost plecată, cum crezi că au rămas câinii ăia? Cu cine au rămas? Poți să verifici. Poți să verifici, pe Facebook am pozele. Da, la altă ieri ai fost plecată din țară? Da. Și când te-ai întors? Ce zi astăzi? Nu, alaltă Sâmbătă. m-am întors. Ah. Am fost plecată până alaltă. Că nu mai știu ce. Ce naiba, adică dacă pleci asta, că rămân câini. De ce mi-ai zis că ești plecată? Și după ora 5 e cineva acolo. Și ce, eram eu acasă? Păi ieri ai spus că ești plecată din țară, ieri. Când am Nu, vorbit la era telefon. la altă, eram. Nu, ieri am vorbit, am venit. Nu, ieri nu ți-am spus că Ieri sunt am plecată. vorbit Ieri cu am casa plecat. aia. Casa aia, tu știi cum era? Am Acum e văzut-o, bine. cum Nu, arată. ți arăt poze Fosta cum era. soție, cine este? Doamne, ferește. Nu mai Stai puțin, doamne. Stai puțin. Deci, spuneați că aveți... Lămuriți-ne puțin. Da. De unde ați plecat? Cu ce ați plecat? Și câți câini Da, aveți? este aici, veniți aici că Mașina, sunteți la Și, 50 Unde de e metri doar- de mașină. și câinii Unde sunt câini? în mașină, i-ați pus dumneavoastră în mașină când ați eliberat Da, și îmi spune casa? că nu la el la... Că trebuie să mut absolut totul. Asta nu e mașina mea. Am înțeles. Ok. Și atunci, sunteți în mașină, aveți câini în mașină? Unde sunt? Este numărul meu, am vorbit mai devreme când am fost. V-am zis că mă mut. Unde i-ați dus? În Cornești. Cornești? Da. Ok. Nu e mătușa. Ați trecut Sună cu toantele. Da, De ce ați trecut cu câinii. Erați cu câinii, de ce ați Da, trecut cu să-i ei? las. Să-i lăsați unde? Unde m-am mutat? De unde ați plecat? Am plecat din Buftea, din este aici, Prezii, personal? da. Și Prezii nu are legătură cu strada asta. Vreau să vă întreb. Ce Da. ce ați plecat aici? Am luat mașina de aici, de la domnul. Soțul spune că nu e Nola la el. Vorbiți cu el. Ba, știi foarte bine unde ai dus-o pe Nola. Unde este? Măcar spuneți-ne unde e ca să ne încheiem toate petițiile și să nu faceți pușcărie 20 de ani. Nu ai sunat. Am staful alb cu negru. Am staful alb cu negru. Deci, vorbesc cu Georgiana? Că nu-mi dau seama. Da. Nu recunosc vocile. Așa. Georgiana. De când pula mea știu eu cine e această cățea? De acum o lună când am plecat eu. De acum o lună când ce? Când am plecat eu și ai rămas cu câinii. Cu care câine am rămas eu? Și de la mine? E tot invitație. Eu am fost acum o lună la tine? Doamne, da. Băi, ciocică, Și nu ai dus un câine pitbull alb cu negru?
Unde? n-am staff. Unde l-a dus? Unde l-am dus? Și a murit. Unde a murit? Nu a murit și l-ai dus la cimitir? Eu? Ce minciună? Asta e Oricum, minciuna puteți să ta. verificați pe camere că e suit în mașină. Băi, nebuna. De ce a murit? Ia stai, mă. Nu știu. Cum nu Unde știu? la Eu nu eram cimitir? acasă. Unde la cimitir l-a dus și unde ce? Acum ți amintești de Nola când am spart baia de ulei la mașină. Păi când ai spart baia de ulei la mașină, mi-ai cerut mașina și ai spart-o. Așa și ce legătură are? Și nu atunci s-a întâmplat cu Nola. Nu știu cine e, în primul rând, fata mea. Eu nu știu cine e Nola. Bine. Eu zic că trăiește Păi Nola bun, și s-ar tu ai Hai spart baia de ulei și el a dus-o pe Nola? Nu, sau cum? momentul să... Cum? Mi-aduc aminte de moment. I-am dat mașina și mi-a spart baia de ulei. Bun, și unde e Nola? Că v-ați Eu luat zic bani că pe trăiește Nola. Hai să fim oameni, să încercăm să fim oameni. Găsiți-o, dacă vreți din partea mea, Păi puteți să o găsiți. ajutați-mă să o găsesc, vă rog frumos. Da. Eu să vă ajut pe dumneavoastră pe îngropat-o? tot rahatul care ați Păi eu ce treabă am eu? Eu nu sunt Nu nimeni. am băpatul, eu am Ce dat treabă hotel, am? că eu eram plecată. Și Am de fost ce a plecată murit sau 5 care, zile în cum, de unde Italia. știți că a murit? Păi știu că a murit, eu așa știu. Cum a murit? Era în grija dumneavoastră, da? Eu eram plecată și a rămas el să aibă grijă de câinii de acasă, cât am fost Cât plecată. timp ați și- plecat de acasă? De joi până